Foresta a reintrat în obiectiv odată cu victoria din runda precedentă, 4-1 cu Unirea Ștefănești, iar acum încearcă să se întoarcă cu cel puțin un punct de la UTA Arad, a treia clasată în Liga a doua. Dacă UTA sau alte echipe nu s-au descurajat când aveau 5-6 puncte sub noi, de ce am face-o noi acum? Totul este să scoatem maximum din fiecare meci, a declarat antrenorul Cristi Popovici. Tehnicianul Forestei consideră că starea gazonului poate influența în mare măsură spectacolul și rezultatul final al partidei de la Arad. Ar fi păcat ca un meci între două echipe deschise la un fotbal total, ofensiv, să aibă de suferit din pricina suprafeței de joc. Iar meciul mai este și televizat, dar la această dată a anului riscurile sunt mari. Este clar că depindem de vreme, a mai spus Cristi Popovici. În meciul direct din turul campionatului, UTA Arad s-a impus pe stadionul Areni în fața Forestei cu scorul de 0-2.